A venit primăvara? Perfect! Haideți să înmulțim lavanda! Vă salut, dragilor, și mă bucur să vă revăd. Am venit din nou la plantație și vrem din nou să înmulțim lavanda. Știu că mai există un clip cu al meu, exact acum un an de zile, în care am făcut înmulțirea lavandei din butaș, dar anul acesta vreau să mai încerc încă ceva și mai simplu în același timp. Bun, după cum vedeți, aici am lăsat câteva tufe special pentru a le înmulți în primăvara. Și acum vreau să vă spun o chestie. Dacă vreți să înmulțiți lavanda, cel mai ușor este acum în primăvara. Când temperaturile sunt peste 0 grade, puteți să faceți două lucruri. Să tundeți lavanda care n-ați apucat să o tundeți în primăvară, dar vreți să o tundeți. Știu că foarte mulți dintre voi m-ați întrebat: încă pot să tund lavanda? Încă nu. Acum, de exemplu, la noi în zona de vest, m-am uitat pe meteo, nu mai arată temperaturi negative. Deci dacă și la voi, în următoarele 2 săptămâni, nu arată vremuri cu grade sub 0 grade, puteți liniști să tundeți lavanda. Și atunci, odată, tunsul lavandei și al doilea, înmulțitul ei. Și acum haideți să discutăm despre înmulțit. De ce spun că este cel mai ușor să înmulțiți? Dacă nu aveți un solar, acum este cel mai ușor să o înmulțiți. De ce? Fiindcă, uitați-vă la ea. Ea este semi-lemnificată, aproape lemnificată. Numai o tăiați și o băgați direct în pământ. Eu înmulțesc lavanda în două feluri. Odată, prin butași pe care îi pun direct în pământ sau prin butași care îi pun în răsadnițe. Avantajul butașilor care îi punem în pământ este că ei se vor face mai mari, direct mai mari. O să vă arăt exact cum procedez și acest lucru. Dezavantajul la aceștia, în momentul în care ei prind rădăcină, nu mai puteți să-i scoateți decât la toamnă din pământ, fiindcă dacă îi scoateți la vară, când ei abia au făcut un pic de rădăcini, vor muri. Așa că trebuie să așteptați până la toamnă. Încă un avantaj este că nu trebuie să-i udați foarte des. Dacă plouă, dacă s-au prins deja din primăvară și plouă o dată la 2 săptămâni, nici nu trebuie să vă faceți griji. Puteți să-i udați o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, în funcție de cum este vremea. Dar vă spun sincer că nu trebuie să vă bateți foarte mult capul. Ei, în schimb, butașii pe care îi punem în răsadnițe trebuie udați, iar vara uneori chiar zilnic, ceea ce nu este neapărat un lucru bun. Bun, haideți să-i dăm drumul să vă arăt exact cum procedez eu când înmulțesc acești butași. După cum vedeți, planta este destul de mare. Aceasta este o plantă care soiul se numește Maet și îmi place foarte mult, movul este foarte închis. Aceasta, aici la noi vine foarte multă lume să facă poze la ea din cauza că este acel mov spectaculos. Vedeți printre clipurile pe care le am acest soi, majoritatea clipurilor cu lavandă mare este despre acest soi, cel puțin de la noi din câmp. Mai avem încă un soi care se numește Imperial Gem și acel soi este superb și o să înmulțesc și din acela, dar acela este un soi care rămâne mic. Acesta se face undeva la 90 de centimetri în diametru, ca și circumferință, și înălțime aș putea să zic că ajunge cam un pic, aș putea să spun aproape de 1 metru. Aproape de 1 metru. Deci este o plantă foarte frumoasă, mi-o place foarte mult, înmulțește o singură dată. Și da, haideți să... E foarte simplu, haideți să vă arăt. Veniți, nici nu vă bateți capul. Puteți, în același timp, puteți să veniți, să o și tundeți și ceea ce vă pică pe jos, să luați. Dar pentru dragul experimentului, fiindcă eu oricum urmează să o tai foarte jos, aproape la jumate, este veniți, după cum vedeți, acesta este un butaș, aș putea să spun, și îl tai aici. Dacă îl băgați direct în pământ, puteți să-l lăsați un pic mai mult și să-l lăsați așa. Și direct în pământ. Dacă îl băgați în răsadniță, bineînțeles că răsadnița fiind mai mică, puteți să-l tăiați și mai scurt. Îi luați aceste rămurele uscate și îl băgați în pământ. Dacă îl scrijeliți un pic aici, veți vedea că el este verde. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar el este verde. Și acum urmează să-l băgăm în pământ. Și cam atât. Îl udăm bine de tot și cam atât. Așteptăm să facă rădăcini. Este foarte simplu să înmulțim lavanda. Ok, haideți să vă arăt unde vreau eu să-i plantez în prima instanță. Mergem acolo. Ok, mi-am adunat, nu știu exact câți butași aici. O să văd exact cât de mulți îmi intră. O să las cam o palmă între ei și între rânduri cam o palmă și un pic. Ceea ce vreau să fac diferit anul acesta este, după cum vedeți aici, este pământ. L-a săpart foarte bine tatăl meu aici. Problema este că are pir pe el.
chiar dacă este săpat foarte bine, eu văd o grămadă de rădăcini de pir. Și anul trecut am plantat și acasă, în clipul cu mulțirea lavandei de anul trecut, am plantat și acasă, dar acasă nu am avut pir. Și chiar dacă nu am avut pir, anul trecut a trebuit să stau un pic cu sapa printre ele. Într-adevăr, lavandele din butașii direct în pământ s-au făcut mult mai mari decât cele din ghiveci și n-au murit absolut deloc. Dar am avut mai mult de lucru la ele. Și anul acesta mi-a venit ideea să pun această folie peste ceea ce am săpat. Am mai făcut acum câțiva ani de zile am mai făcut chestia asta și mi-a mers foarte bine. Și voi face gaură în folie și voi înfige butașul acolo. Voi uda, bineînțeles, foarte bine și o să vedem ce iasă. Eu cred că va fi mult mai bine așa, din simplu motiv că această folie antiburuieni lasă apa să treacă, dar în același timp protejează solul de raze UV și păstrează umiditate jos. Este exact ceea ce am eu nevoie pentru ca acești butași să se facă mari și să prindă rădăcini. Tocmai de aceea vă spuneam că este atât de simplu să înmulțim lavanda acum. Această folie, fiind neagră, va atrage razele soarelui și se va încălzi jos pământul. Dar în același timp va exista și umiditate. Deci este zona perfectă pentru ca acești butași să prindă rădăcini. Și va fi și un avantaj. Nu va trebui să stau toată ziua să le ud, dar m-am săturat să stau, să scot buruienile dintre ele. Și atunci vreau să optimizez cât mai mult procesul acesta de a mulți butașii de lavandă. Acești butași de lavandă, eu când îi fac exclusiv ca la toamnă să-i scot de aici. Deci de aici nu-i mut până la toamnă și îi voi pune în câmp, acolo unde eu am pierdut tufele de lavandă. Marele avantaj este că acești butași vor crește mult mai mari aici în pământ decât în orice ghiveci, decât cu orice nutrienți, decât în pământ, ei se vor dezvolta la capacitate maximă. Dezavantajul, să zicem, este exact cum vi l-am spus, că nu puteți să-i mutați din pământ decât în toamnă sau, bineînțeles, în primăvara următoare, după ce ei fac rădăcini și când sunt în repaus vegetativ. O să mă pun să pun această folie pe pământ și să vă arăt la sfârșit cum am făcut acest lucru și apoi ce voi face? Voi face găuri, exact cum am spus, în această folie și voi planta butașul în pământ. Deci, simplu, v-am arătat cum se prezintă butașii, nu e o mare filozofie, îi voi lua și în momentul în care băgăm în pământ putem să-i lăsăm mai lungi. De ce? Bineînțeles, le voi curăța toate aceste crenguțe mici, aceste frunzulițe mici. Cu cât este mai lung bățul, cu atât este mai mult loc de unde să pornească rădăcinile acestui butaș și să se dezvolte mai puternic. Ok, haideți să dăm drumul. Bun, am cam terminat. Am pus folia. După cum vedeți, este absolut totul acoperit aici cu folia aceasta. Bineînțeles că pirul va ieși prin găurile prin care eu voi planta butașii. Eu voi face niște găuri aici și vedem exact cât și voi planta butașii. Dar bineînțeles că pirul este șmecher. El va ieși probabil pe lângă butași. Dar chiar și așa va fi mult mai ușor decât să stau toată ziua cu sapa în mână. Haideți să fac găurile și să-i plantez. Revenim la sfârșit. Cu siguranță nu se vor prinde toți. Pământul nu este atât de aerisit pe cât aș fi crezut eu. M-am chinuit în unele locuri, dar măcar am scăpat cât de cât de buruieni. O să vedem exact ce se întâmplă pe parcurs. Am mai făcut așa, dar cu folie prin care nu trecea apa. Dezavantajul este că pot să consider folia aceasta pierdută, din cauza că va trebui să o tai în momentul în care la toamnă voi scoate butașii de aici. Bun, mergem în solar și să punem butașii în răsadnițe. Bun, am ajuns și în solar și acum haideți să vă arăt și a doua metodă prin care plantăm acești butași pe care i-am luat de la plantele mamă din câmp. Deci, după cum ați văzut, prima metodă este să-i punem direct în pământ, iar a doua să-i punem în aceste alveole. Este foarte simplu, nu este nimic complicat. Avantaje și dezavantaje. Avantajul când îi plantăm în aceste alveole este că putem să îi mutăm, să îi plantăm oricând vrem noi după ce au făcut rădăcini. Dezavantajul este că trebuie să-i udăm și să îi avem grijă, trebuie udați, trebuie ținuți sub observație, cum ar veni. Ok, după cum vedeți, acesta este butașul care l-am luat de la sat și haideți să vă arăt mai de aproape ce fac. După cum vedeți, cam așa arată.
Îl vedeți că el este deja un pic lemnificat. Și este un foarte mare avantaj în momentul de față că este lemnificat, din cauza că dacă dă căldura în solar, și în solar chiar este cald uneori, am și 29-30 de grade, acesta nu se lasă. Dar dacă nu aveți un solar, nu este niciun fel de problemă. Puteți să-l lăsați în alveolele acestea afară. Poate să plouă pe el, poate să ningă, poate să orice. În momentul în care se încălzește pământul, în alveole se încălzește acest substrat, rădăcinile deja încep să crească și să se facă tot mai mari. Și pregătirea butașului este foarte simplă. Îi tragem toate aceste frunzulițe mici de pe tulpină și după cum vedeți, ce rămâne este așa ceva. Acum, dacă îl puneți în pământ, ați văzut, puteți să-l lăsați destul de mare, dar exact cum v-am spus, îl luați cu foarfeca și îl faceți mai mic. Și anume, cam atâta. Ok? Dacă vreți, puteți să folosiți pentru înmulțire. Eu nu folosesc, dar din cauza că nu am văzut vreo diferență. Dar dacă vreți, puteți să folosiți radistim. Eu am aici lichid. Și cum faceți? Luați pur și simplu sticluța, băgați butășelul aici înăuntru. Eu am citit, zice, trebuie să lași vreo 3 secunde. Apoi are mai mult de 3 secunde cu această apă pe el. Și nimic mai simplu decât să îl înfigeți în răsadnița voastră și îl lăsați acolo și apoi îl dați. Mixul meu aici, în această răsadniță, după cum se vede, este unul foarte pufos, foarte aerisit și anume folosesc la 5 părți turbă, folosesc una de perlit. Deci cam așa. Dacă nu aveți perlit, este de cumpărat, nu e nicio problemă. Dacă nu găsiți perlit, luați nisip, puneți nisip și nu este niciun fel de problemă să fie un pic fluffy. Trebuie neapărat să aveți grijă când este foarte cald să nu lăsați să se evapore în totalitate apa din alveolă. Asta este cumva dezavantajul. Puteți să-i lăsați direct în soare, eu chiar vă recomand în soare. Temperaturile acum sunt exact ceea ce trebuie și anume 5, 10, 15 grade, maxim 20 de grade. Suntem în martie, oricum se mai răcorește. Și în aprilie puteți să faceți acest procedeu și chiar și în mai puteți să faceți acest procedeu. Deși în mai deja e un pic cam cald. Acesta este un butaș semi-lemnificat sau lemnificat, cum vreți să-i spuneți. În momentul în care vine vara, este un pic mai greu să avem așa un butaș de acesta. Unul din dezavantajele, să spunem, a faptului că înmulțim prin butașii lemnificați este că face rădăcină un pic mai greu. Dacă ar fi în verde, el teoretic undeva în 2 săptămâni ar trebui să facă rădăcini. Așa, în lemn îl face undeva la o lună de zile. Dar este mult mai sigur așa și mult mai ușor și nu trebuie să vă bateți capul. Nu-i acoperiți cu nimic, cu o cupolă de aceea. Am încercat eu și cu dom de acela de punem peste. Nu vă chinuiți. Grădinăritul trebuie să fie simplu și trebuie să fie frumos și trebuie să ne producă foarte multă bucurie. Ok? Încă o chestie. În momentul în care, să zicem că vreți să vă mulțiți atât de multe în această alveolă, la un moment dat, după vreo 3-4 săptămâni, o lună jumătate, o să vedeți că apar rădăcinile pe la butășeii voștri. Cum vă dați seama? Uitați cum vă dați seama. Vedeți acest verde proaspăt, nu? Asta înseamnă că acolo avem o rădăcină. Și mai un lucru foarte important este că s-ar putea ca foarte mulți din butașii voștri să facă rădăcini, dar câțiva să fie mai întârziați. Nu-i scoateți afară, lăsați în continuare. De exemplu, chiar aceștia doi pe care eu i-am aici, aceștia au fost într-o tavă, într-o răsadniță, în care am avut, cred că, 60. Ei și cu încă vreo 4 nu au prezentat niciun fel de semn. I-am lăsat în pace, pe fraților i-am scos și haideți să vă arăt fraților. Vă arăt doar unul din ei, să vedeți ce diferență. Acesta este unul din frații acelora. Acesta s-a grăbit și acesta nu. Nu știu să vă spun, dar nu este niciun fel de problemă. Într-un final și acesta a făcut rădăcină, ia uitați-vă. Și acum urmează să-l plantez. Vedeți? Deci nu vă grăbiți, trebuie să aveți un pic de răbdare. În momentul în care acești butași nu vor face rădăcini
deloc, se vor usca și o să vă dați seama. Ok, mă pun să umplu această răsadniță, toată. Deci v-am spus mixul 1 perlit, 5 turbă. Îi plantăm, îi udăm bine de tot și îi lăsăm afară. Oriunde, afară în soare. În solar trebuie să aveți grijă totuși să nu fie 50 de grade. Dar în această perioadă nu este cazul, seara se răcește. Deci tocmai de aia vă recomand plantarea butașilor de lavandă primăvara. Este lipsită de griji și foarte simplu. Ok, eu sper că acest clip în care am explicat cât se poate de bine, cât am putut eu de bine despre înmulțirea butașilor de lavandă sau despre înmulțirea lavandei prin butași lemnificați sau semi-lemnificați. Sper că am explicat cât se poate de bine, sper că ați înțeles, sper că clipul v-a fost de folos. Dacă aveți întrebări, postați-le în secțiunea de comentarii, răspund la toată lumea. Până acum nu cred că a fost cineva căruia să nu-i răspund. Ok? Perfect, vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest clip și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ciao, ciao!